Asta s-a căcat în pireu de cartofi. Caia e pula avion. Putu-te în gură. Da, ești normal, mă, pulă. Pe până atâta, mă, pulă, te-ai căcat în pireu, mă. Să mori din ești. Acum cu toate de viu și mai mult să mai luez acum ieși. Caia e pula. Bă, pula, trebuie să fie odată cu noi, bă, să se râdă și ăștia, mă. Zi. Caia e pula. Bă, avangardă. Te-ai angajat la păcănele. Hai, mâncam-ne pula. Că vii cu noi odată la un turneu. Auzi, mă, auzi, salut. Te las că mă duc să mă spăl pe picioare. Mâncam-ne pula. Ție bum, mă, pulă. Ție bum, ție bum. Vezi că-mi să-și pula. Vezi că te-am pupat cu bucile. Vezi că am ajuns să sfârșit la Cluj și când am ajuns să m-am descălțat când am intrat în Cluj. Uite-te în gură. Haide, bum. Haide, bum, că mă doare burta-te pula mea, că mă și cac pe mine. Asta, mă, că mere ăsta, mațul este un holdean, se dilatează pula mea. Asta că cred că am putut asară, că azi mi-a zis că m-a uitat la pulă, era prea curată și prea miroasa bine. Măgarule! Asta că când am la Cluj, că e bai, mă, e grevă. Toate femeile cu pancart de mână zici, nu vrem bani, nu vrem valută, vrem ca în atrapez să ne fută. Fraia lui porumbar, să vândă o ouă de porumb la italiani. Și au pus pe clocitoare și când eu și pui din ou, eu vin înapoi acasă. Porumbel călător. O vândă porumbel la ONU și o zis că ăla i-o tăiat aripile. O zis că nu că vin pe jos acasă, dar la 2 noaptea băgea cu ciocul în port. Și când se uita atât aveau bejici în tălți. Le-a pus la porumb de mâncare, niciunul nu mânca. Cu la pușcă, le-a pus la cap, dă-ți porumb și ciuculeau atât. Că are țile în sus. Că s-o pretat.